Dragii noștri prieteni, bună seara! Bine v-am găsit astăzi la o emisiune pentru oamenii care își doresc să ajungă la o vârstă de peste 100, peste un veac. Pentru că nu doar de dragul dorinței sau de dragul mândriei sau de dragul vanității că avem și noi 105 sau 103, uite cât a trăit bunicul acum mult timp, ci de dragul câștigării experiențelor pentru a putea să desăvârșim acest corp în drumul lui către a ține sufletul spre mântuire. Aceasta este destinația acestei emisiuni și vârsta lungă înseamnă experiențe acumulate dacă se muncește responsabil și serios. Iar oamenii care își doresc să intre în această seară, să participe cu noi aici pe YouTube, cât și pe TikTok suntem live, fiecare poate să-și spună experiența de ce vrea să trăiască, să întinerească, să ajungă la tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte, pentru că se poate, conform științei, tehnologiei, experienței lumii antice, există destul de multe dovezi care sunt evident clare, spuse și în cărțile sacre, că omul are capacitatea să o țină mult și bine într-o viață, fără să aibă probleme cu bolile sau cu moartea din timp. Ei bine, în trecut și Gerard, și Matusalem, și Noe, 600, 700, 900 de ani sunt exemple vii ale acelor vremuri de acum mii de ani. Ulterior, aceste mărturii cumva n-au mai fost puse la suprafață pentru mediul public și oamenii au reușit să nu mai afle, să nu mai cunoască despre cei care au trăit câteva sute de ani. Ei bine, sunt multe mărturii ale acestor scriitori sau cercetători, oameni de știință care au călătorit prin diverse locuri ale lumii, care au întâlnit diversi oameni care aveau câteva sute de ani. Unul dintre aceștia este și Paul Brunton în istoria sa despre India, în istoria sa despre Egipt, un jurnalist englez în anii 1920-25 a survolat Orientul și Egiptul și a întâlnit acolo oameni care, precizează el, că aveau și 500 de ani. Există și în alte piese ale literaturii multe semne ale faptului că longevitatea se poate întâlni pe planeta aceasta, dar după cum probabil știți, nu mai există primirea pensiei după 120 de ani de viață. Ei bine, în această seară o să explicăm procesele și mediul, cât și posibilitățile cu toate acele activități, cât și alimente și un mindset corespunzător pe care un om care își dorește să rămână sănătos le poate face. Ei bine, Camelia, bună seara, Valentina, Denisa, Sorin, dragi prieteni, spuneam că cei care își doresc să întinerească și să ajungă la o vârstă înaintată au de făcut niște fapte, au de făcut niște acte, iar aceste acte sunt evident pentru aceia care își doresc să țină activitatea interioară în cea mai bună formă, fără să fie nevoie să facă neapărat sau să cerceteze mediul științific toată ziua, bună ziua. Lucrul manual, adică mersul prin pădure, animalele, fauna, flora, toate sunt exemple clare că atunci când stăm aproape de natură, șansele cresc. Când stăm aproape de o pădure de pini, o pădure de braz care ne dă o grămadă de ioni negativi, șansele cresc de asemenea. De exemplu, într-o pădure de pini sunt aproximativ 400-600 de ioni negativi pe centimetru cub de aer, iar la oraș sau în zonele poluante sunt aproximativ de 20 de ori mai mult. Deci micronii de ioni pozitivi sunt aproximativ 10-12.000 de microni de ion pozitiv într-un aer unde există poluare, gudron, praf, mizerie și așa mai departe. Acest aer pe care noi îl inhalăm intră în plămâni, plămânii îl
jonglează prin mica circulație cu inima și după cum vedeți și în această mișcare a plămânilor, în această mișcare a inimii, în relație cu plămânii, există de aproximativ 3 miliarde, jumătate, aproximativ 4 miliarde de ori această inimă bate în continuu fără să se oprească. 0,4 secunde pulsează, 0,4 secunde pulsează și acest ciclu de flux-reflux al circuitului inimii, al miocardului, există de aproximativ 3 miliarde pentru un om de 75 de ani sau 4 miliarde pentru un om de aproximativ 90 de ani sau 88-90 de ani. Ei bine, toate funcțiile noastre interne, când stăm în pădure, când stăm în aer de munte sau când locuim la țară, dacă avem o practică disciplinară serioasă, atunci cu toții o să avem evident o etate prelungită, adică poate 10 ani în plus, 20 de ani în plus, doar din cauza mediului. Mediul este cel care ține microbiomul activ, este cel care poate să țină această zonă a stomacului nou, peristaltism, pe care îl vedeți acum pe ecran, într-o activitate necesară funcționării optime. Adică toată materia care ajunge în intestinul gros și după aia în colon rect se întâmplă într-un ritm coerent, corespunzător naturii, când omul primește sau se hrănește cu alimente vii, cu apa de la scoarța de la copac, cu florile pe care le găsește parfumate de prin pădure, cu fructele de pădure, cu afine, măceșe, cătină și așa mai departe, cu ciupercile care sunt acele excrescențe ale ramurilor, ale rădăcinilor de copac și așa mai departe. Omul în pădure reușește să țină un flux de energie, pentru că toată hrana înseamnă energie, este energie condensată în diverse structuri atomice, care se spune că în știință, eu dacă acum țin această telecomandă în mână, practic mâna mea nu poate să treacă prin ea pentru că sunt structuri moleculare atomice care sunt condensate intense în mâna mea și în acest plastic. De asta nu poate să treacă mâna prin telecomandă sau omul prin perete. Deci aceste structuri de energie foarte puternice, ele se găsesc în natură și cu cât mai mare este energia alimentului consumat, cu atât mai mult omul are șansă de viață lungă. Ei bine, cel care își dorește să-și țină trupul sănătos, să aibă parte de un mod de a-și întreține existența naturală, atunci fibrele sale musculare nu o să cadă la bătrânețe și cu cât un om este mai, să spun, mai fit, e mai antrenat în zona musculară, cu atât mai mult mușchii pot să susțină oasele la o vârstă înaintată, încât să nu se ajungă la rupturi de tendoane, de oase, de ligamente, de articulații, încât omul să nu mai se poată mișca. Pentru că orice zonă statică, care înseamnă câteva săptămâni petrecute la pat, cum stăm și foarte mulți astăzi din nou la calculatoare, limfa nu mai are mișcare, limfa are niște canale în corpul nostru și sistemul limfatic circulă, sau limfa circulă prin sistemul limfatic și atunci dacă acest sistem limfatic nu este pus în mișcare de către om făcând exerciții, poate udând grădina sau își mai tunde gazonul, face curat pe la vreo bătrânică, merge și face drumul până la muncă, îl face pe jos, mai aleargă când poate după vreo vrăbiuță de prin parc să o prindă și așa mai departe. Fiecare își pune corpul în mișcare și trupul în mișcare înseamnă un sistem limfatic antrenat care elimină toxinele pe baza direcției cu care el a fost rânduit în trupul nostru. Fiecare om care își dorește să ajungă la o viață lungă are nevoie să cultive în el acest spate puternic. Aici este un film foarte scurt cum spatele este legat sau coloana vertebrală de coaste și coastele de o zonă musculară pe care
cei care își doresc să își țină spatele sănătos nu înseamnă să facă exerciții la sală, pentru că exerciții la sală de foarte multe ori după cercetările mele și nu vreau să deranjez pe nimeni cu treaba asta, toate exercițiile la sală care înseamnă ridicări foarte mari pentru spate, aceia nu fac decât să încălzească zona, pentru că mușchiul lucrează, se încălzește zona și pentru o perioadă nu mă mai doare, nu mai există durere. Asta nu înseamnă că diferite afecțiuni osoase, de coastă sau de mușchi, poate, sau de osul de coloana vertebrală, au dispărut. Ele sunt acolo, doar că sunt acoperite de o căldură a corpului prin mișcare și mișcarea nu face decât să țină un flux de sânge activ și ulterior problemele de spate să nu fie rezolvate. Deci, cei care au situații cu spatele au nevoie să caute corespondentul în natură a spatelui. De exemplu, unul din corespondenții cei mai simpli este că trunchiul unui copac sau scoarța lui, cât și trunchiul în sine, reprezintă faptul că coama copacului ajunge să dea roade și la fel un om care vrea să aibă coama sau creierul sau capacitatea de procesare, raționalizare și argument și logică a vieții trece prin trunchi. Trunchiul este corpul și ar putea să fie o asemănare corespondentă a faptului că dacă iei niște scoarțe de copac, nevoie să știi de care, una dintre ele este mesteacănul, care este dintre cele mai folosite în lacurile mănăstirești din lume, unde se ia niște coaje de la mesteacăn, se pune la fiert, se bea ceaiul acesta și cu timpul problemele de spate dispar. Sunt foarte vechi aceste lucruri. Spune Valentina că și-a retras mesajul. Bine că s-a retras pentru că nu era un lucru bun pe care l-ai scris și nici util pentru noi. Ea a scris ceva de genul, când nu l-am citit corect, sau cred că nu l-am citit corect, că cei care vor să-și rezolve problemele cu spatele au nevoie să sare pe trambulină, ci din nefericire exact pe dos, cei care sar pe trambulină în timp, dacă sar pe călcâie, ajung să își miște coloana vertebrală mai mult decât e necesar și apar mici disfuncții acolo. De asemenea, cum spuneam, musculatura, când o punem la punct și facem cât de cât exerciții, mai ales de stretching sau de tonifiere, asta înseamnă că dimineața orice stretching în care întindem articulațiile, tendoanele și ligamentele și întindem țesutul conjunctiv, care este așa fascie între oase și țesuturi care acopere și organele vitale, cum vedem de exemplu când tăiem un animal, dacă îi dăm la o parte epiderma și țesutul gros care este la suprafață, subcutanat, se revelează acolo un țesut mai adânc care este înconjurat de o pieliță foarte subțire care se numește fascie și acea fascie este de fapt legătura noastră cu percepțiile lumii exterioare. Prin ea se dovedește puterea pe care un om o are în a simți lucrurile din afară. La animale este foarte des rânduită și oamenii care își antrenează fascia și fac exerciții pentru țesul conjunctiv, pentru fascie, întinderele, de exemplu, și stretching-ul vor avea un sistem de percepție mai înalt pentru că percepțiile se pătrund mai ușor când fascia este relaxată și nu ține în tensiune sau nu acoperă țesuturile și organele vitale. Și sunt multe exerciții de țesut conjunctiv pe care le puteți face prin stretching pe care l-ați făcut probabil la orele de gimnastică când erați mai mititei. De asemenea, toate venele pe care noi le avem în corp, ele sunt mișcări ale unor celule sanguine, ale sângelui, care în trupul nostru aproximativ 6 litri de sânge pe acolo circulă cu 1 metru pe minut și toți cei care vor să-și țină sângele sănătos, în primul rând să caute corespondentul culorilor. Aici, de exemplu, am în această cană niște suc de la sfeclă roșie, pentru că toată natura, cum e și loboda, cum e și sfecla roșie și
tot ce mai este de culoare roșie înseamnă un corespondent cu culoarea sângelui nostru. De asemenea, pentru oamenii care cât de cât trăiesc pe la țară și mai pot să ia ceea ce lumea iudaică nu face, adică sânge de la animalele care sunt crescute organic, natural, curat, într-o curte de om, acolo mai poate fi și administrat în diverse moduri, inclusiv ingerare. Iar acel sânge poate să fie util în doze mici. Ca să fac așa precizarea de disclaimer, acest live nu servește ca ghid medical și evident că nu poate să servească la niciun tratament. Sunt doar experiențe cu direcție medicală pe care eu mi le asum, dar nu sunt remedii pentru niciun fel de boală. Eu le precizez și le spun la suprafață pentru cei care își doresc să-și țină corpul într-o forță de lucru ca sufletul din corp să ajungă la mântuire. Fiecare entitate umană are această capacitate să își țină trupul dacă are o disciplină suficient de atentă și bogată. Inima noastră, plămânii noștri, organele vitale sunt legate prin mica circulație, prin marea circulație și toți oamenii care își doresc să aibă grijă de inima lor au nevoie în primul rând să nu o utilizeze la maxim. Asta ce înseamnă că destul de mulți oameni fac sporturi foarte intense, cum și eu fac uneori foarte intens, o dată de două, de 5-10 ori maxim pe an fac sport intens, încât toate circuitele să se elibereze de energie, de tensiune care e nenecesară în corp și după aia să se restarteze, eliminând anumite endorfine și punând sistemul limfatic în mișcare și sângele, dar în rest foarte puțin, pentru că toate bătăile a inimii în trupul nostru, cumva ele sunt într-un ritm foarte accelerat pe termen lung, înseamnă viață mai scurt. Toți sportivii de performanță, când ajung la o vârstă înaintată, au probleme cardiace și nu ajung să trăiască mult din cauza fluxului foarte mare de energie pe care l-au consumat când făceau sporturi intense. Ionuț, bună seara, Liliana, Simona, Maria, mulțumesc foarte mult pentru interesul vostru. Mai departe, fiecare dintre voi care vă doriți să ajungeți într-un ritm de întinerire are nevoie să umble la circuitele interne. Are nevoie să le învețe, are nevoie să cunoască de ce corpul are nevoie de hrană, are nevoie de aer și are nevoie de idei. Ideile pe care noi le creăm cu mintea ne pun în mișcare, trăirile ne dau constanța, permanența și disciplina, iar corpul trebuie să asculte și de gânduri și de trăire încât să-și ducă acestea două misiunea, să-și o realizeze. Iar cel care nu, sau omul care nu se preocupă de ceea ce înseamnă materia, structura condensată de atom care se numește nucleu și nucleul care este în celula umană, dacă nu ne preocupăm de aceasta sau de aceste lucruri, din păcate nu ajunge omul să-și îndeplinească misiunea trăirii inimii sale și a rațiunii sale, care înseamnă unirea celor mai puternice funcții din corp care pot să realizeze drumul spre mântuire, adică dragostea de Dumnezeu și mintea ageră de a face față lucrurilor care ne distrag de la inima la Dumnezeu. Așadar, pentru toți acei oameni care își doresc să țină inima în forță și în activitate, o să mergem cu câteva lucruri pentru care organele noastre vitale pot funcționa mai mult timp. Dacă încă nu ați auzit de Paul Berg la 1972 la Stanford a arătat și a demonstrat faptul că acidul dezoxiribonucleic într-o maturare adeneică, așa l-a numit el, ajunge să se perpetueze și prin polimerază
să facă structuri proteice din ce în ce mai multe, până la aproximativ, cam cât credeți, până la ce vârstă ADN-ul se poate perpetua dacă găsește condițiile necesare în corp fără ca trupul să fie bolnav, fără să fie cu probleme înăuntru. Aproximativ așa, cam până la ce vârstă credeți că se întâmplă lucrul ăsta? Dacă aveți idee sau... Deci, fiecare are câte o experiență asupra condiției vieții omenești pe pământ. Într-adevăr, există multe teorii ale longevității și din ce în ce mai mult lumea astăzi își dă cu părerea despre ce înseamnă longevitatea. L-au găsit și pe The Immortal sau Imortalul. Ana mai adaugă. L-au găsit pe Imortalul, un chinez care l-au găsit pe la 320 de ani din mărturiile nepoților săi, că locuia undeva prin niște păduri prin China și acolo el se hrănea cu ciupercile care de fapt cumva seminția copacilor, cum este și seva, așa e și ciuperca. Aurelia, Liliana, deci mai adăugați. Vasile Maftei la 1804 s-a născut, 1952 la Oșoi, lângă Cluj. A trăit acolo 148 de ani, cel mai longeviv român, îl puteți căuta, Ana Aslan și Parhon, care au primit bani de la Institutul francez în colaborare cu Institutul Român de Cercetare să se ducă și să-l vadă cine este Vasile Maftei, ce a făcut el și cu ce direcție. Și Vasile Maftei a trăit acolo fiind zilier, muncea cu ziua, avea o forță de nestrămutat, reușea să învârtă ceea ce doi măgari făceau la moara cu pietre ca să facă făina și uleiul, și îl învârtea singur, pentru că caii sau măgarii erau plecați cu stăpânul casei și era pus și învârtea singur. Venea cu bușteni foarte mari din pădure și tăia în casele oamenilor ca oamenii să aibă lemne pentru foc. Era nu un munte de om, dar era foarte zdravăn. Când mânca și câte jumate de oaie la masă. Era un om foarte zdravăn. Acum, ca să vină în întâmpinarea domnilor voastre, deci Paul Berg a spus-o foarte clar și studiile sale au fost evident scoase de pe piață, dar astăzi încă îl mai găsiți și mai vorbește despre această maturare ADN-ică prin care a reușit să arate condițiile recreării de fapt a ADN-ului în nucleu și în celula umană de peste aproximativ, hai să vă spun în zile ca să socotiți voi, 365 ori 1200, cât face? Așa, deci vreo 40 de mii, nu, deci vreo 400 de mii de zile, cam așa? Deci cam așa putea să trăiască un om. Astăzi se cunoaște faptul că un om după 28-30 de mii de zile, însemnând circa 76-79 de ani, trupul nu mai are forță și încet se ofilește și se acrește în ultima perioadă a vieții sale. Într-adevăr, Ionuț dormea sub cerul liber, Vasile Maftei dormea pe paie și avea totuși o forță foarte mare și puteți studia viața lui online. Cei care își doresc să caute într-adevăr fluxul circuitului nostru intern, sunt foarte multe materiale pe care și eu vi le spun acum pe ecran aici pe YouTube, pentru că îmi doresc să cunoașteți mai mult din ceea ce făptura interioară este. Sunt videouri despre cum arată ființa umană și legăturile pe care le avem în corp. Toți oamenii vin cu această informație din cromozomi. Când se leagă cromozomii, există o structură care are în ea limbajul genetic creat, format în ceva minuscul care abia se vede la ochiul liber, fapt nu la ochiul liber, la microscop, și unele microscope mai performante, cele electronice, au capacitatea să vadă în adâncul acelei molecule formată
care se va naște peste 9 luni, va crește și cred că aveam și un video despre asta, în care există o rezonanță de celule între spermatozoid și ovul și ulterior e o imensă capacitate de recreație a celulei umane și crește o nouă ființă. Dar ea conține toată informația înăuntru care vine tot dinăuntrul nostru. Deci viața crește pe viață, iar cel care își dorește să trăiască bine are de luat în principiu viața din natură. Cu cât mai vie și cu cât mai proaspătă din momentul culegerii sau capturării, cu atât mai serviabilă corpului omenesc. Cel care reușește să aibă cât de cât o atenție mare la vasele sale de sânge, ar trebui să știe că în creier, după cum vedeți și în acest video, există atât de multe circuite pe care le putem păstra într-un ritm coerent și sănătos cu grăsimi și cu uleiuri. În trecut, oamenii găteau cu uleiul cu un de lemn, cu ulei de floarea soarelui. Din păcate, multe alte uleiuri nu au în corpul nostru receptorii necesari prin care să se formeze puterea uleiului pe care noi o luăm. Noi dacă, de exemplu, luăm un ulei care, hai să spun de măsline, care este foarte uzual și foarte puternic în marketing, mulți oameni cred că dacă ei vor consuma ulei de măsline constant, vor trăi mult și bine. Însă, de cele mai multe ori din propriile investigații, uleiul de măsline nu are toate brațele acizilor grași formați încât să primească sau să fie bine primiți de receptorii corpului omenesc. Și de cele mai multe ori, uleiul, dacă nu este în corespondență cu ADN-ul nostru, mai ales cu locul de unde ADN-ul nostru vine, nu creează, nu formează receptorii prin care acel ulei de măsline să fie asimilat, absorbit. De asta în Grecia acolo se absorbe, în țările nordice sau în țările vestice, în Germania, mai puțin. Și de asta pentru cei care își doresc să aibă grijă de creierul lor, untul de lemn sau ulei de floarea soarelui care este presat la rece, cât mai organic și semințele cât mai curate, evident, se poate merge până la ulei de rapiță, se poate merge până la ulei de migdale, de in, de sâmburi de caise. Sunt diverse structuri acum de acizi grași care se fac. Nu aș merge deloc pe uleiuri de pește, nu aș merge pe suplimente din uleiuri de pește, nu aș merge pe suplimente de omega-3 deloc, pentru că acestea nu au receptori care să se prindă în corpul nostru. E una să mănânci peștele, cu cât mai semicrud este, cu atât mai necesar și util pentru corp, cu cât mai mult este făcut sau cu cât mai mult se scot uleiurile care sunt sintetizate când peștii sunt aduși la uzinele de farmacologie ca să se scoată omega-3 de acolo. Cei care fac lucrurile acestea nu ajung să aibă prea mare succes în a însănătoși oamenii. Oamenii cumpără acele omega-3, omega-6, omega-9 în principal din uleiuri de pește, care nu mai iau pentru că la 1,5 sau 2 secunde uleiul începe să se volatilizeze când ia contact cu aerul. Este un ulei foarte volatil. La fel și uleiurile pe care le luăm proaspete de la plante. Dacă nu-l bagi în sticluță și nu închizi sticla, în contact cu aerul se volatilizează. Uleiurile în timp, dacă nu le consumați, țineți-le la întuneric pentru cine are sticle închise la culoare să le țină acolo, tot timpul în dulap și consumate în maxim un an de când au fost luate, pentru că
ele râncezesc și brațele interioare de acizi grași, deci se adună acizi grași, așa fac o structură moleculară foarte mare. Nu am poză, dar găsiți pe internet să vă uitați. Sau uleiul de cânepă florina, într-adevăr, dacă e organic, atunci poți să-l iei și pe gât până la 3, 4, 5 linguri. Deci dacă nu există aceste modalități de a păstra uleiul și el râncezește, după aia practic îi scade potența. Așadar, spuneam despre uleiuri pentru că ele țin vasele de sânge și întreaga masă a creierului activă, dar peste toate uleiurile, deci uleiurile sunt undeva jos la sud, iar grăsimile solide sau ceea ce este un pic grețos pentru mulți dintre oameni este untura. Da? Deci oamenii care nu consumă untură ajung să aibă defecțiuni și se usucă organele în corp. După cum vedeți în acest video, este un video cum se face sau cum apare într-un ficat sănătos ciroza. Asta înseamnă că organul se usucă dinăuntru, respectiv nu are destul de multă fluiditate și vascularitate și nu este îmbrăcat în masa lui de grăsime și începe să se usuce. De asta dacă dai pe o piele uscată la un copil, să spun care are 15-20 de ani, la un adolescent și vezi că are pielea uscată și îl dai cu ulei, se hidratează și pielea îl absoarbe. La fel și corpul, când se dau uleiuri bune, cum este uleiul de floarea soarelui, corpul îl absoarbe instant. Eu, de exemplu, după ce fac o baie cu mai multe minerale, ies din baie și pun mâini întregi de ulei ca să le pun pe corp. Și în mai puțin de 2-3 secunde după ce le-am pus pe corp, toate uleiurile acestea sunt efectiv absorbite și asimilate foarte rapid. Dar pentru cei care într-adevăr își doresc să își țină mai ales ficatul, care este uzina necesară tuturor proceselor serioase din corp, dacă vreți să vă țineți ficatul sănătos, uleiurile solide sau untura sau grăsimea solidă, saturată, vine și susține până la aproximativ un om care mănâncă untură poate să trăiască și 200 de ani. Dacă mănâncă în mod regulat, hai să spun minim 30 de grame pe zi, aproximativ 2 linguri pline, prin diferite metode. Da? Eu, de exemplu, când mănânc untură, pun pe pâine caldă, trece prin pâine și se rămâne în pâine și după aia pun sare, pot să pun hrean, sfeclă sau alte legume peste, ca să nu mi se pară grețos și nu este grețos și îi dau drumul în stomac și în intestine. Într-adevăr, Liliana este un fel de lubrifiant pentru intestine și mulțumesc foarte mult pentru părerea ta, într-adevăr. Acei oameni care cunosc lucrurile astea sunt foarte prețioși pentru mine, deoarece cu aceștia vreau să creez lucrurile necesare ducerii unor lucruri prețioase mai departe transgenerațional. Deci dacă vrei să rămâi aici în această activitate a oamenilor care își doresc întinerirea și rejuvenarea, uleiurile solide, în principal, înăuntru și în afară. Deci și pe corp și în corp sunt fundamentul longevității. De aici se pleacă spre multe alte procese care se repară din cauza faptului că uleiurile, care sunt o parte din marea membrană sau peretele celular, sunt modul de comunicare a celulei cu lumea exterioară, cum noi suntem a corpului nostru cu lumea din afară prin piele. Așa și celula comunică prin grăsimi și unt de lemn sau ulei de floarea soarelui ia oxigenul și îl bagă în sânge și omul are, având sângele mai sănătos, are și viață mai sănătoasă. Sângele este cel mai prețios lucru din corp, datorită lui omul se poate oscila ca dispoziție, dacă sângele este curat,
atunci omul are stări de optimism, de nădejde, de implicare, de încredere. Dacă sângele nu este curat, există deznădejde, lipsă de încredere, lipsă de speranță că o să fie bine, e posibil să se întâmple lucruri catastrofale, mintea nu poate să conducă la scenarii optimiste. Deci sângele ține, pe lângă toate elementele corpului, starea de dispoziție. În trecut, sângele era cel care ținea sau era considerat partea sacră a fiecărui om și foarte mulți oameni țineau la sângele lor ca la ochii din cap. Astăzi, din păcate, se duce și omul neștiutor și îl donează. Și înseamnă un sânge pierdut. Mai face acolo puțin țesutul spongios din oase, niște hemoglobină, niște leucocite, dar puțin. Mai face ficatul acolo, dar puțin. Și nu poate să suplinească când noi donăm atât de mult sânge sau îl pierdem pe diverse seturi de analize în care se poate face de la o picătură, nu-i nevoie să ne ia cu seringele întregi. Care untură este mai ok? Untura este cea extrasă de la porc, rață, gâscă, bursuc sau urs, dacă găsești, că și el are o grămadă. Da, într-adevăr, Petre spune pe TikTok că cu grăsime de origine animală se vindecă și ulcerul gastric. Deci vedeți că începeți să faceți corelații foarte multe la cât de necesară este acest ciclu molecular al acizelor grași care se numește untură. Și de asta vreau să vă arăt că această bucată de inimă, stai să o pun de la început, deci acum pun niște filmulețe pe YouTube, dacă nu ești pe YouTube, aici pe TikTok poți intri pe YouTube să te uiți și la filmulețe. Acesta este un circuit al modului în care inima se vede în interior. Inima, dacă nu primește suficiente și ea celule sănătoase și nu primește uleiuri, începe să nu mai aibă putere să mai bată. Însă și mama lui Gilgamesh, acum 6000 de ani, la Uruk, în Sumeria, unde este astăzi Irakul, deci mai la nord de Bagdad, mama lui Gilgamesh spunea că atunci când se întâlnea cu conducătorii castelor conducătoare ale lumii, cu zeii de atunci, cine ar fi fost ei, se îmbălsăma în ulei cu o zi înainte toată ziua. Și se ducea toată curată și rejuvenată și de o tinerețe fantastică. La fel Cleopatra, care făcea în lapte. Și au fost mulți regi ai Franței care foloseau băi de uleiuri. Alții foloseau în aparate sau în irigatoare de colon-hidroterapie. Din nou, ca sursă de hrană, pentru că hrana se poate pune și pe acolo. Așadar, oamenii foloseau înainte uleiurile la orice și oamenii care trăiau mult și trăiesc veacul, aveau puțină cunoaștere și ei aplicau tot ce cunoșteau. Deci nu era în zadar să citească ceva sau să afle ceva și să nu pună în aplicare. Asta era un mod al circuitului vieții. Din tot ceea ce omul cunoștea și afla și descoperea prin procesele pe care el le avea, punea în aplicare și își prelungea sănătatea familiei și sănătatea lui proprie. Iar astăzi cunoaștem totuși foarte multe lucruri, dar mai puține practicăm din diverse considerente. Un alt lucru pe care oamenii îl făceau și îl fac, care dețin veacul, este că ei nu aveau filtru selectiv. De exemplu, mulți dintre oamenii de astăzi au filtru selectiv, aia mănâncă, aia nu mănâncă. Aia beau, aia nu beau, la ora aia nu mănânc, la ora aia mănânc. Ei bine, ei înainte, și astăzi, repet, oameni care sunt centenari, nu au deloc preferințe. Deci, nici eu nu am, eu mănânc și la 2 dimineața și la 4 dimineața, când termin lucrurile și când îmi fac timp, când apuc, stau la masă. Și nu mai țin cont de aspectul timpului, pentru că dacă este bun, corpul absorbe repede.
Deci o masă bună, vie sau zic serioasă pentru corp va fi absorbită foarte repede și iarăși o să ni se facă foame după aproximativ 2-3 ore. Dacă avem diverse mofturi gastronomice, culinare, cum se spune, aceste lucruri nu înseamnă o sănătate perfectă. Înseamnă o sănătate precară, deoarece sunt niște mici problemuțe în corp, mai ales în zona hepatică a ficatului, unde nu mai funcționează niște procese. Și atunci respingem în mod organic niște lucruri. Și noi am spune, da, sunt preferințe. Nici când eram mic nu puteam să fac asta. Nici când eram adolescent nu mâncam treaba asta. Că niciodată nu mi-a plăcut. Dar știm că trupul în biofizica, chimia lui are nevoie pentru că structura e cam aceeași. Fizica nu poate să fie alta. Și procesele prin care funcționează fizica, biochimica a trupului nostru e la fel la toți. Doar dozele diferă, pentru că unul are nevoie de mai multe uleiuri, altul de mai puține, în funcție de contextul în care el a trăit. Așadar, în trecut, și repet, oamenii care au centenarul nu aveau filtre de selecție. Deci tot ceea ce știau că este bun din natură sau din râuri, din mare, din peșteri, orice puneau mâna și totuși era de mâncat, era comestibil, oamenii mâncau. Deci cu cât mai aproape de pământ sau de apă, cu atât mai proaspăt. Pentru că însăși, azi mă uitam aici în curte la mine că au început să iasă păpădiile, care sunt un aliment esențial pentru corp. Dar pentru aceia care își doresc să cumpere în continuare din sistemul consumerist mâncare plastificată sau rafinată, pasteurizată, aceasta nu o să le dea vietate în planuri, în idei, în inovație, în forță de muncă, în drumul lor spre mântuire, nu o să fie foarte multă energie. Nu are nicio legătură mântuirea cu mâncarea. Are legătura faptului, sau singura legătură este că un corp sănătos are mai multe experiențe de asimilat, de înțeles, de văzut de ce ni se întâmplă, atunci procesul omului trece mai ușor sau trece cu sens, cu înțeles pentru desăvârșirea sa. Sfintele nevoințe ale desăvârșirii omului care sunt în filocalii, în Sfintele Taine, din creștinismul răsăritean, toți acolo aveau multe lucruri înțelepte despre, evident, cum se ajunge la mântuire, păstrând corpul într-o disciplină puternică. Iarăși Ava Ghelasie, care a murit prin 94-95, care a scris Medicina Isihastă, iarăși are niște lucruri extraordinare prin care rugăciunea combinată cu un anumit ritual gastronomic, inclusiv pâinea pusnicească sau doar făină și apă în proporții aproape egale, adică un fel de maia lăsată la uscat și doar după aia pusă puțin în ceai și băută, dar peste maiaua asta o să vedeți cei care vin în tabere, noi punem alte lucruri ca să reușim să ținem să spun așa, acea pâine și pusnicească și normală în condiții de creare a vieții, reparării microbiomului când ajung în corp. Și pentru cine își dorește să-și învețe procesele de gătit, atunci o să le descopere în tabele pe care le facem. Iarăși, de asemenea, aici vedeți pulsația inimii când se deschide și când se închid ventriculele și, din nou, omul, adică și eu și tu acum în această clipă, trăim acest proces în această zonă a noastră. Cei care ajung la probleme de miocard sau la probleme cardiovasculare nu mai reușesc să aibă aceeași joncțiune în acea fracțiune de secundă a bătăilor inimii și acel bulbuc nu mai este coerent. Și atunci apar vase de sânge care nu mai au forță, mai transportă sângele, oxigenul, sunt
Sistemul este foarte complex prin care inima nu mai are putere să-și mai țină fluxul de bătăi la cum a fost ea rânduită și programată să trăiască. Deci am spus mai devreme că studiul lui Paul Berg de la 1972 de la Stanford, lucru pentru care a fost scos din sistem și azi încă mai face niște lucruri despre maturarea genomului nostru, ADN-ului, dar nu mai poate să mai aibă aceeași recunoștință care o primea atunci când era în știință. A fost unul din oamenii cu pertinență care a arătat faptul că 1200 de ani ADN-ul se poate păstra în condiții optime de viață, făcând acele structuri proteice prin polimerază pe care le puteți găsi astăzi și online și omul poate să vadă cum de fapt structura ADN-ului generează în mitocondrie, vedeți aici un scurt film, cum generează putere și atunci celula practic începe să se dividă, cum vedeți în acest film, și asta înseamnă viața. Ei bine, asta înseamnă întinerirea, asta înseamnă longevitatea, asta este principiul de bază dinăuntru, dar dacă în continuare avem invidie pe oameni, ficatul este atozic, dacă în continuare suntem frustrați că ceva nu merge bine, creierul nu mai produce idei, dacă în continuare suntem ofuscați că nu primim la fel de mulți bani pe cât ne dorim noi în iluziile noastre, o să fie tensiune la sistemul digestiv și atunci cam tot ceea ce știm este degeaba dacă trupul nu este în armonie cu decizia pe care o am interioară de a avea gânduri utile și sănătoase, de a avea trăiri de empatie și de dragoste față de viață și dacă trupul nu poate să ducă procesele sale interioare. Dar dacă trăim într-o lume cu bun simț și fiecare își vede de propria sa mântuire, atunci toată disciplina pe care un om o poate asimila se rezumă la câteva lucruri simple. Nu e nimic complicat. Se rezumă la următoarele lucruri. Se rezumă în a folosi timpul pe care un om îl are în această viață către a învăța pentru ce îi se întâmplă experiențele, cu ce scop trece prin ele, cum le transformă și după aia înțelegerea la ce i-au servit. Și toată această cunoaștere interioară pe care el o acumulează are nevoie de timp. Are nevoie de 100, 200, 300, 400 de ani ca să reușească să țină experiența completă. Atunci educația devine completă. Când educația devine completă, știm din mai multe medii tradiționale religioase că ne-am învățat lecția, ne întoarcem de unde am venit. Dacă ar se prelungesc telomerii, exact asta ai văzut mai devreme în film, pentru că procesul vieții înseamnă o energie care trebuie să plece tot timpul dinăuntru, care din afară este infuzată prin idei, prin trăiri și prin hrană. Dintre acestea, cele mai importante sunt ideile sau lucrurile pe care le asimilăm aici, în zona superioară, și trăirile noastre. Mâncarea ca structură, da? Deci trebuie să afirmăm din nou lucrurile astea, mâncarea ca structură are o energie care doar ține funcțiile active ale organelor vitale. Nu asigură decât o energie pe termen scurt. Însă forța rațiunii și forța inimii asigură energia pe termen lung pe care orice om are nevoie să le prioritizeze pe acestea, nu să stea 14 ore în bucătărie să-și gătească zilnic tot ceea ce vorbim noi aici. Iar din acest motiv, iarăși oamenii care își doresc această viață lungă au nevoie să se pună la punct, mai ales cu de ce vor să trăiască. Primul lucru pe care îi întreb pe oamenii care mai au puțin de trăit este ce vrei să faci cu viața mai departe. E prima întrebare, pentru că în funcție de acest lucru văd care e dispoziția sa sufletească, dacă sufletul mai trebuie să fie acolo sau e nevoie să plece. Și din acest motiv vreau să-mi dau seama, după răspunsul său, câtă energie merită să investim într-un astfel de om.
stăm și îl ajutăm să trăiască încă 30 de ani ca să realizeze misiunea pe acest pământ, sau nu investim la fel de multă energie? Dacă el cere. Dacă nu cere, ne vedem de lucrurile noastre. Aici este viața într-o celulă și puteți să vedeți aici cum se face tot sistemul adeneic prin polimerază. Deci este o structură care se regenerează în mod automat. O să mai pun încă o dată acest film pentru că este un film foarte bun în modul, să mă văd și eu aici, mă bag, în modul în care funcționează la nivelul atomic corpul nostru. Asta se întâmplă toată viața până când trupul, după un timp, nu mai are forță, pentru că, deci asta este celula, nucleul, și în interiorul nucleului sunt structuri foarte, foarte, foarte mici prin care se circulă energia vieții. Și vedeți cum. Așadar, dacă aveți întrebări, din nou, le luăm în live acum pentru că aș dori să știu exact ce întrebări mai sunt despre viața lungă. În procesul întineririi, de altfel, pentru cine își dorește să... Gata, terminat filmul. Pentru cine își dorește să aibă parte de o viață lungă, sunt câteva principii pe care le-am și scris și vreau să vi le spun pe scurt. Mișcarea fizică doar utilă. Deci eu nu fac sală, nu fac sport intens pentru că îmi accelerez bătăile inimii într-un ritm inutil și pulsez sânge și scot energia din mine fără să fac ceva necesar sau util pentru cineva sau pentru mine. Pot să ajut o bătrânică să-i spăl podeaua sau pot să urc scările și să nu iau liftul și atunci fac ceva util, adică îmi pun rațiunea să lucreze pentru ceva, pentru un scop al vieții. Nu ca să merg la sală și să trag de niște fiare acolo, să mă uit în oglindă și să-mi spun că arăt foarte bine, mi-a mai crescut puțin lângă triceps o felie de mușchi. Pentru că astfel de oameni care fac lucrurile astea în mod regulat și doar au nevoie de structura lor exterioară să arate bine, din nefericire le lipsește o mică sau mare doagă care arată faptul că omul nu are niște principii fundamentale a dorinței sale de a deveni un om sănătos sau serviabil în administrarea acestei lumi spirituale în creștere. Deci mișcarea fizică este nevoie de ea, dar este nevoie să fie făcută într-un ritm util, coerent necesității vieții. Deci nu alergi de dragul alergării, ci poți să alergi după ceva sau după cineva sau ca să prinzi tramvaiul. Deci e nevoie să faci mișcare cu scopuri utile ca să așezăm scopul în tot ceea ce facem. Scopul în tot ceea ce noi sau omul face, tot timpul se dă de dorința inimii și a minții și fuziunea lor către ceva sănătos sufletului. Un alt lucru este că oamenii aceștia care sunt cu veacul se odihnesc seara și noaptea și nu fac activități nocturne sau serale. Deci nu lucrează seara, nu fac muncă care să însemne efort seara, pentru că trupul, pe măsură ce soarele apune, are niște parametri de funcționare din ce în ce mai lentă până când se numește starea de adormire. Și atunci parametrii sunt la cote mici, iar trupul se poate odihni repede. Dacă totuși muncim foarte mult seara, în timp, în ani sau zeci de ani, trupul își dereglează metabolismul pentru că fluxul energetic al cosmosului, așa cum primim noi soarele și luna, natura care, bine, unele lucruri din natură viețuiesc noaptea, sunt active noaptea, altele, sau păsările de noapte, tigri, lei și așa mai departe, altele sunt active ziua. Deci, acum depinde și din zona în care noi venim, dar în România, cel puțin, sau în zona Europei, noi suntem, să spun,
ființe care conlucrează foarte bine ziua, dimineața până după amiază. Datorită modului în care cât de cât pe aceste meleaguri ne-am trăit istoria și generațiile anterioare. Un al treilea lucru este că acești oameni, după cum am spus mai devreme, consumă ce natura le dă fără filtre de selecție. Deci toți oamenii care își doresc să aibă un succes într-o disciplină interioară pentru rejuvenare, au nevoie în primul rând să observe cât de, e un cuvânt care îmi scapă acum, mofturos, da? Cuvânt corect, cât de mofturoși sunt. Deci în funcție de moftul meu gastronomic înseamnă cât de mult eu pot să asimilez. Dacă am prea multe mofturi gastronomice și aia îmi place, aia nu-mi place, e clar că corpul nu poate procesa. Deci nu poate lucra cu ceea ce are el nevoie. De ce nu poate lucra? Pentru că sunt niște blocaje și niște lipsuri de, poate niște enzime digestive care nu mai pot să tragă, să asimileze nutriția care vine, care e necesară, dar poate la început gustul e neplăcut, cum este la o untură, de exemplu. Asta este un exemplu foarte bun. Un al patrulea lucru este că centenarii au puțină cunoaștere, dar ceea ce știu ei aplică tot. Repet, centenarii au puțină cunoaștere, dar ceea ce știu ei aplică. Ca să răspund la întrebarea lui Valentina, de ce susțin unii medici că donarea de sânge duce la întinerire, când dumneavoastră ați afirmat mai devreme că nu este bine să pierdem sângele. Niciodată nu a dus la întinerire donarea de sânge. În foarte rare cazuri se face în mod atent, se dă puțin sânge care este stricat sau nu mai este pur, ca trupul să fie împins să-și creeze din nou prin țesut spongios și prin ficat noi grupări, noi structuri de sânge, un nou sânge. Dar în rest, cu cât mai mult sânge se pierde prin diverse surse sau se donează, cu atât mai puțin omul trăiește. Cu cât mai mult sânge este creat și oamenii au totuși, unii au ficatul foarte sănătos și unii au țesuturile, măduva roșie din oase este foarte bună, acea măduvă care secretă, determină, furnizează, implementează sângele în corp, atunci se reface sângele. El oricum este într-o relație constantă cu necesitatea corpului, el când pierde automat intră într-o zonă de SOS și corpul începe să facă din nou sânge. Dar cei care, repet, donează, să ne pun din nou acest film că e foarte bun, nu au parte de vindecare prea rapidă sau prea coerentă. După ce mănânci, presupun că nu stai, întreabă Claudia, stau puțin, un minut, 2, 3 și după aia mă apuc de alte lucruri. Un al cincilea lucru pe care vreau să-l spun, dar l-am spus mai devreme, este că oamenii aceștia centenari fac rar baie și nu fac zilnic. Și acești oameni fac rar baie și nu fac zilnic pentru că când facem dușuri zilnice, temperatura corpului nostru crește și descrește și este un dereglaj la nivel de leucocite, da? Sau la nivel de sistem de apărare. Leucocitele merg acolo, se creează și dau la o parte virusii, îi distrug și dacă facem zilnic baie, creștem prin căldura apei temperatura corpului, leucocitele se secretă după aia în mod haotic. Cu cât mai dese sunt băile cu apă caldă, cu atât mai mult practic sistemul său imunitar al omului începe să cedeze. Deci orice grad de temperatură al corpului în plus înseamnă de aproximativ 2 ori leucocite sau celule albe mai mult secretate, care ele se ocupă de strânsul bacteriilor și virusilor inutili din corp. Un alt lucru, al 7-lea, o să vă spun 12, este că
se bucură, nu, cred că Dumnezeu îi ține în viață. Deci centenarii au această credință foarte valoroasă că Dumnezeu îi ține pe acești oameni în viață, ceea ce e adevărat. Pentru că suflul suflă suflarea de viață ca suflul să dăinuie. El vine de undeva din afară, când omul leșină și e acolo adormit fără conștiință. Sunt acele două întrebări. Cine începe să își revină? Dinăuntru apare suflul și omul trage aerul, sau din afară suflul său îi împinge suflul în plămâni și el deodată revine și este apt. Deci cum se întâmplă procesul ăsta? Care face cine pe cine? Voi cine credeți? Așa că pentru cine dorește să își dorească sau să facă testele acestea, evident poate să verifice și să vadă că dacă vrea într-adevăr să trăiască mai mult, are nevoie de chemarea sau de misiunea pe care o are de făcut pentru Dumnezeu. Într-adevăr, Carmen, are coerență ceea ce ai spus și vreau să te asigur că tot ceea ce tu sau fiecare om își dă seama prin propriile sale înțelegeri înseamnă propria sa muncă. Aici nu este o cale a rețetelor sau o cale a mă duc acolo la pleșa ca să mai iau ceva și după aia să fac, ci o cale a modului autonom de funcționare, a modului autonom de căutare și a modului autonom de autocercetare, care înseamnă experiențe dobândite. Adică mă pun și fac, verific, văd, e adevărat, nu e adevărat, merge, nu merge. Atunci suntem pe drumul cel bun. Așadar, într-adevăr, vine de la divinitate cu sau în participare, în conlucrare cu trupul omenesc. El are de făcut o disciplină prin care să poată să țină viața organică. Un al optelea pe care îl fac centenari, al optelea lucru, este că se bucură pentru alții ca pentru ei înșiși. Însă starea de bucurie, când sunt fericit pentru cineva, în sânge se secretă niște hormoni, cu siguranță știți, oxitocina, bucuria că sunt apreciat, că pot să ofer, serotonina, dopamina, și toți hormonii sunt eliberați de glandele endocrine în sânge, trupul automat câștigă viață. Dacă acest lucru înseamnă o bucurie constantă de a trăi prin ceilalți, pentru ceilalți, punându-mă la dispoziția necesității momentului. Și cu atât mai mult, sau cu cât mai mult fac acest lucru, cu atât mai mult în mine se secretă autovindecare. Și atunci, cel care dorește să aibă parte de autovindecare are nevoie de a-și genera, fie de la el putere, ceea ce ar fi cel mai sănătos, fie printr-un colectiv sau mediu de oameni care să aibă o prietenie și o iubire pentru tine foarte mare, încât să te facă să te simți bine, încât să ai dispoziția generării hormonilor în sânge de către glandele endocrine și să te simți bine datorită dispoziției sângelui. Pe termen lung. Asta fac stările bune în oameni. Stările bune însănătoșesc, vindecă și repară omul prin toate posibilitățile sale. Al nouălea lucru ce fac centenarii este că nu consumă cantități mari de zahăr și de alcool. Nu consumă evident nici alte psihedelice, nici alte produse plastificate, ci consumă ceea ce înseamnă lucruri cât mai naturale, care se treacă prin acest colon pe care le vedeți acum pe ecran. Ei bine, colonul înseamnă o mișcare de peristaltism care ulterior tot ce se înfundă acolo înseamnă viață scurtă. Tot ce se înfundă în mațe, în intestinul subțire și în intestinul gros mai ales. Dacă nu există lucruri care să
mai curețe de purgație sau de spălături de colon, acele lucruri încep să se strice și intestinul în sine are parte de mari probleme, iar cu timpul omul ajunge să elimine acele materii prin țesuturi în corp și apare boala. Deci prin acel colon, prin peretele lui, efectiv începe să migreze mizeria care trebuia să iasă din corp în zona pelvisului și încep să se strice de acolo lucrurile. Și se ducă evident în sânge și în alte structuri ale corpului. Așa că alcoolul în sine are nevoie de aproximativ 24-48 de ore la un ficat sănătos ca să fie scos, să fie sintetizat, să fie eliminat de către ficat. Deci ficatul observă că a intrat alcool în sânge, crește alcoolemia, ne prinde sau nu poliția și după aia, în timp, într-o zi sau două, ficatul muncește mult, adică ia din energia corpului ca să scoată din sânge și începe să filtreze și să curețe și să gestioneze și întreabă acolo pe stăpân: prietene, dar mai ai, mai poți? Cât să bei? Adică ești nesimțit, nu te mai oprești? Bei un pahar, ok, bei 2, dar bei 5, nu ți ajunge, adică ce mai vrei? Și atunci ficatul spune: ok, dacă faci chestia asta cu mine des, nu pot să o mai duc. Adică mă opresc și la revedere. Dar omul nu gândește că organele vitale îl țin în viață. El gândește că e mai importantă plăcerea și bucuria decât lumea interioară sau lumea exterioară. Și atunci acest mod de egocentrism și de proprie vanitate și mândrie înseamnă iarăși o scurtare a vieții. Pentru că trăim doar pentru noi. Și atunci când trăim sau prin generozitate cu lumea sau cu necesitatea momentului, toți oamenii care trăiesc astfel, aproape toți, da, au o viață mai lungă decât cei care trăiesc pentru propriile lor interese. Așa. Iarăși zahărul care înfundă celula și celula explodează, își devarsă conținutul și moare. Celula nu mai poate după aia să se dividă, își obstrucționează din cauza zahărului puterea și murind formează țesutul gras, țesutul inert, țesutul adipos, care înseamnă în timp grăsimea de pe corp. Deci oamenii care sunt centenari nu consumă prea mult zahăr și nu consumă prea mult alcool, dar din când în când, pentru bucuria și plăcerea vieții, o fac. Alt lucru pe care centenarii îl fac este că locuiesc mai mult în zonele reci decât în zonele calde. Deci la tropice nu există centenari, decât foarte, foarte rar. Dacă îți dorești să devii un om centenar, zonele mai reci te vor ajuta, cum de exemplu acum, duminică, deci pe 7, o să merg în Okinawa, care este în Blue Zone sau este o insulă din arhipelagul japonez la sud de Japonia, unde oamenii trăiau 110-120 de ani. Și vreau să văd cine mai trăiește atât acolo. Și o să stau acolo câteva zile și după aia merg în Kyoto să văd și acolo. Dar din ce am înțeles până acum, nu mai sunt prea multe exemple. Pentru că oamenii au trecut pe lucrurile consumerismului și au pierdut din puterea pământului. Pământul nu mai are aceeași forță pentru că nu mai este foarte curat. Iar cu timpul, structurile interne, când nu mai există energie condensată din hrană care să se refacă structurile bolnave, cu timpul trupul începe să colapseze și nu mai poate să se repare și are nevoie de ajutor extern, adică are nevoie să-și predea puterea altuia care credem noi că știe să ne o repare. Că știe să ne o repare. Deci dacă pentru dumneavoastră are sens, atunci e nevoie să vă gândiți poate și la alte variante. De ce nu putem să ne reparăm noi pe noi înșine? De ce nu avem această capacitate? Cum la animal. Pisica când se rănește, măcar acolo se duce și dă cu limba, da? Omul și el poate să pună urina, poate să pună saliva, deci are o grămadă de
posibilități dacă se rănește. Dar el nu mai face asta. Ei bine, sunt multe lucruri pe care o să le discutăm mai mult când o să facem și taberele. Al 11-lea lucru pentru centenari sau lucrurile pe care centenarii le fac este că folosesc cât mai mult remedii naturale și nu medical-științifice din literatura de specialitate din lumea studiilor. Repet, centenarii folosesc cât mai mult leacurile vechi, remediile vechi, cât mai naturale, cât mai aproape de pământ. În trecut oamenii se băgau și în nisip, se băgau în pământ. Pământul are antibiotic, scuipat de mucegai și intra antibioticul în corp ca la porc. Porcul stă în noroi, nu are niciun fel de boală. Pentru că pământul în sine este remediul, antibioticul suprem. Alții se băgau și stăteau în mare. Azi noi facem astea, murăturile, le marinăm. Luăm apa aia de la mare și îi punem sare, concentrație mare și o marinăm. Deci remediile naturale tot timpul au fost de către centenari căutate și cei care își doresc să le învețe avem destul de multe pentru împărtășit. Și al 12-lea lucru pe care centenarii îl fac este că trec peste dificultăți prin transformare, nu prin evitare. Adică nu fug de responsabilități. Nu fug de asumare, nu fug de cuvântul dat, nu fug de probleme. Repet, centenarii nu fac asta. Centenarii iau viața în piept cu bune și cu rele, cu probleme și cu conflicte, cu dificultăți și cu relații mai dificile și le rezolvă sau le transformă. Un om care fuge de problemele pe care le are va fugi și de problema ultimă, care este moartea. Dacă un om nu se civilizează, nu se disciplinează, nu se educă în timpul vieții cum să trateze ultima problemă, când vine moartea, atunci am trăit degeaba. Deci toate problemele pe care noi le avem și le transformăm și le soluționăm, ele sunt antrenamentul pentru ultima problemă, pentru moarte, pe care nimeni nu o poate evita, dar suntem aici ca să reușim să prelungim experiența vieții încât să ajungem ca trupul nostru să țină acea sănătate sufletească care dăinuie în oameni, încât această entitate sufletească să fie mai aptă, mai educată de a gestiona administrarea acestei lumi în creștere mai bine. Și administrarea lumii în creștere spirituale înseamnă un colectiv de oameni care să poată să facă lucrurile necesare administrării cosmosului în care noi trăim. Ok? Deci, pentru cine vrea și cine își dorește, avem destul de multe lucruri pe care o să le înșirăm în mai multe sau în două tabere pe care de fapt îmi doresc să le prezint acum. Prima este tabăra de la Măgura pe care o să o facem pentru oamenii care hai să vă dau un share screen. Ok. Deci pentru oamenii care își doresc să vină la tabăra de la Măgura, o să avem metode de detoxifiere, slăbire și longevitate. O să fie evenimentul anului în România pentru întinerire. O să fie un eveniment unde o să integrăm mai ales soluții lichide. O să fie evident și o masă principală, dar o să fie două mese. Fapt, o să fie mai multe mese lichide ca să asigurăm că o să fie multe practici pe care le aveți pe toate. O să fie 3 nopți, 4 zile intensive, unde o să fie prezentate alimente, substanțe, moduri de gătit, nutriție și suplimente pentru întinerire. Toate aceste lucruri vor fi atent selecționate cu minerale, seruri, vitamine, aminoacizi, coenzime, extracte de ciuperci, rădăcini, uleiuri și hormoni, toate dozate și bazate pe individul din fața noastră. Avem o întreagă activitate de practici cu exerciții, cu hiperventilare, cu meditații, cu diverse forme de terapie alternativă pentru
a ne conduce disciplina interioară. Toate acestea sunt aici destinate pentru dumneavoastră să le vedeți și cine dorește se poate înscrie la linkul pe care îl las aici în chat. Totul este all inclusive și toate mesele, toate substanțele, toate lichidele sunt în prețul taberei pe care îl găsiți în partea de jos. Aici este programul pe zile. Pentru cei care sunt pe TikTok, puteți să intrați pe YouTube să vedeți. Aici este programul pe zile și de asemenea putem să vedem ceea ce înseamnă de dimineață de la ora 7 până la ora 9 ce avem de făcut în fiecare zi. Aici este costul de participare. Dacă vii cu cineva ai reducere. Mai sunt 2 luni și 5 zile și o să începem 65 de zile de astăzi. Asta este partea de invitați și de staff care o să ne ajute cum ne-au ajutat și anii trecuți. Fiecare dintre noi are latura sa. Aici este locația unde va fi la Măgura. Iar aici aveți, dragii mei prieteni, deci pentru cine dorește să fie activ în dorința sa de întinerire, o tabără care se va desfășura pe 28 septembrie, 5 octombrie în Madeira, în Portugalia. Deci voi pe TikTok puteți intrați pe alexandruplesa.ro/Madeira sau pe alexandruplesa.ro/tabără și acolo o să vedeți mai multe. Aici avem practici, o să fie de ale zonei, pentru că Madeira este o insulă pe o rocă vulcanică, totul crește acolo într-un ritm accelerat, pământul încă nu este stropit și pesticizat și încă se pot consuma lucruri extraordinar de nutriente pentru corpul nostru. Pe lângă asta vor fi de asemenea practicile pe care o să le facem și la Măgura, doar că această tabără ține 7 nopți, 8 zile, dar 4 zile sunt de tabără, 3 zile sunt de vizitare organizată. O să mergem tot grupul în foarte multe locuri ale insulei. Este un elixir al longevității într-un sanctuar al vitalității. Și aici aveți toate lucrurile care se vor desfășura în această tabără din Madeira de pe 28 septembrie până pe 5 octombrie. Aici aveți programul care este pe zile. Pentru cine reușește să vină, va fi o experiență transformațională bazată pe procese de întinerire, detoxifiere, slăbit și întinerit. Este o tabără dedicată mai ales celor care nu pot veni în România, care pot veni din Spania, din Italia, din Anglia, din Franța. Sunt foarte mulți români acolo care urmăresc acest canal și din ce în ce mai mulți oameni înscriu că de ce nu fac și evenimente internaționale. Ei bine, acesta este unul dintre ele. Dați click pe acest film să vedeți ce se va întâmpla și veți găsi mai multe despre insulă și despre locul unde va fi această tabără. Deci, repet, sunt încă 6 luni până atunci, dar din timp, pentru că fiecare are nevoie să-și rezerve avionul sau îl pot rezerva eu dacă cumpărați și biletul de avion. Ei bine, momentan sunt 13 locuri disponibile din 17, iar pentru tabăra de la Măgura mai sunt încă 7 locuri. Ok, deci tabele sunt restrânse, cu oameni puțini, pentru că e nevoie de timp cu fiecare în parte ca să așezăm lucrurile în ordine. Nu vreau grupuri mari pentru că ceea ce facem acolo pentru cine a fost știe că într-un grup mare nu reușim să ținem energia care se creează. Așadar, acestea sunt prețurile, pleacă de la 1380 de euro pentru 7 nopți all inclusiv și aici sunt invitații în număr de 7 plus un invitat special pe care îl avem, surpriză, care nu va ști nimeni cine este, dar este un om care face ceva mare pentru lumea asta. Vine special din New York, este un doctor în științe medicale, un bacteriolog și se ocupă cu procese de vindecare în oameni. Aici este locația, se poate vedea fiecare cameră și cum arată din interior, din exterior. Este un conac aristocrat care se poate, practic este cu piscină, cu grădină, cu multe lucruri. Așadar, avem Măgura și Madeira, aveți într-adevăr toate lucrurile acolo să fie
destăinuite, arătate, verificate, practicate de către oamenii care țin la a petrece un timp responsabil, sănătos pe acest pământ pentru a reuși ca în trupul acesta să se educe cât mai mult și să aibă un număr mai mare de experiențe, ca educația să fie completă, ca drumul spre mântuire să se petreacă în această existență, în această viață. Este logic și de bun simț să gândim că un om care trăiește 70 sau 80 de ani are mai puține șanse, un om care trăiește mai mult are mai multe șanse datorită educației și numărului de experiențe pe care le-a dobândit, le-a gestionat și a învățat din ele. Dacă pentru voi are sens, atunci ne mai întâlnim. Mulțumesc foarte mult pentru ceea ce ați oferit pentru toate întrebările voastre și dacă mai sunt alte întrebări, le puteți scrie sub acest video în coment. Pentru cine dorește să vină în tabere, aveți linkurile mai sus, alexandrupleșa.ro/tabără, alexandrupleșa.ro/madeira, le găsiți la mine pe site și acolo avem mult de treabă. Așadar, o să încheiem cu un noroc și sănătate cu sfeclă roșie, dăm noroc în seara asta, ca să reușim să ne refacem cu toții sângele, într-o gloria sângelui nostru să rămână curat, ca să ne țină organele vitale cât mai mult, pentru ca sufletul să trăiască cât mai mult în drumul său spre propria educație în această viață. Dragi prieteni, acestea au fost lucrurile din această seară. Apreciez mult timpul, energia și tot ceea ce faceți pe acest canal, alexandrupleșa.ro, și vreau să fim un număr de oameni, nu mulți, nu trebuie mulți, un număr de oameni atenți, selecționați, necesari administrării acestei lumi în creștere. Mulțumesc, să ne vedem cu bine și o să începem din nou evenimentele la sfârșitul lunii aprilie, alte webinare și masterclass-uri. Până atunci mă duc în Japonia să vedem ce se mai întâmplă acolo, că totuși mai există niște firmituri autentice de învățătură bună. Până atunci, rămâneți cu bine și multă sănătate și, de ce nu, și mântuirea să fie